Bună! Sunteți pe canalul Evelyn Gabriela, iar astăzi vom face un nou videoclip alături de surioara mea, Emma. Acest videoclip se numește Fac Butter Slime. Deci avem nevoie de lipici. Eu deja am turnat în castron, adică aici, în acest castron. Da, va fi ziua ei, da? Ok. Deci l-am vărsat deja în castron mai de mult. Deci, bine, acum câteva minute înainte să punem videoclipul. Avem nevoie neapărat de clay, dar puteți folosi orice culoare, dar numai clay să fie, nu-i așa, Emma? Dacă faceți ce vor slime acum. Da, să ne numai pe noi, asta vrem să spunem. Și glicerină boraxată. Deci acum eu deja am pus lipiciul transparent. Nu știu, voi puteți folosi și alb, dar eu am folosit transparent. Deja l-am pus în bol, deci dacă ați văzut. Ok, să dăm așa. La pink e mai bun. Da, dar noi vrem să facem stil unt. Știi că butter înseamnă unt, da? Da. Ok. Și la sfârșit punem acel clay, Da. dar acum facem pur și simplu slime transparent și la sfârșit punem clay-ul. Și le amestec la urmă, dar când pui glicerina boraxată. Da, îl amestecăm după. Da, că știu și eu. Da, și ea se pricepe în slime. Și are un slime sau mai multe. Făcut de Evi. Da, făcut de mine. Da. Și că slime de la transparent. Da, transparent. Ok, și uitați așa se prinde de lipiciul. Ok. Cred că mai are nevoie de puțin. De alb. Nu e alb, așa se cunoaște el de la bule, se cunoaște așa alb. Da, dacă pui clay, că dacă pui... Da, Emma, da. Da, ok. Deci se prinde slime-ul. Da, Wow, e foarte frumos. Super. E sticky slime. Ne sticky va fi un butter. Da, e un butter. Ia pe înseamnă în engleză. Nu, butter înseamnă unt, Emma, în engleză. Ah! Unt. Pe Vreau care să îl pui și mâncăm mâna cu pe mâna. el? Pui apoi că e un pic lipicios și te poți lipi de el. Să mai punem puțină glicerină. Asta îți pică. Un pic, un pic. Are deja aici pe margine niște glicerină. Și da. Dacă vreți să vă abonați la canalul meu. Ea n-are canal de YouTube, Emma inventează un pic, da, Emma? Ea e un pic are o imaginație foarte mare, dar ea se preface pur și simplu în oglindă cu canalul ei de Nu YouTube. în oglindă, îmi fac și eu. Da, face filmulețe, dar nu le postează pentru că nu are canal de YouTube. Ok, vom pune clay-ul. Ce culoare este clay-ul? Portocaliu. Portocaliu. Ca mandarina. Da, ca mandarina sau ca portocala, mai bine spus. Mandarina vreau să spun. Bine, mandarina, ok. Ea e un fan mandarino. Îmi place foarte mult. Acum să amestecăm. Wow, ce frumos ne este, nu-i așa, Emma? Da, e curcubeu alb cu... Nu e curcubeu, n-am făcut curcubeu, am făcut un butter. Adică facem un butter. Dacă te dragul să-mi dai și mie o jumătate. Da, la sfârșitul videoclipului. E portocaliu și îmi place. Da, e un fel de unt, dar n-am avut clay galben. Deci uitați-vă cum ne-a ieșit. Ne-a ieșit super, nu-i așa, Emma? E ca mandarina. Ca mandarina. Dar se vede auril în filmare. Se vede auriu. Da, se vede un pic auriu din cauza luminii. Deci, vedeți, este portocaliu. Se vedea din cauza luminii, pentru că avem o lumină și, da, o lustră, mai bine spus. Eu zic să mai punem clay ca să fie mai butter, nu știu, nu prea e foarte butter, adică și trebuie un pic să fie tare, un pic mai Și tare. voi că mi-a fost tatăl pentru casa mea de ziua mea. Da, Emma, Păcat. dar nu mai spune, da? Ok, Păcat. și uitați, așa arată. E foarte frumos. Deci cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut acest Te mai videoclip, iubi și pe mine. dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați de Like, share și subscribe și abonați-vă și dați la clopoțel. da, dar eu zic like,
și subscribe și să nu uitați de clopoțelul de mai jos care ne trimite o notificare mereu când voi posta un videoclip. Ok,